Eu sunt Bogdan și astăzi voi face un clip despre ce trebuie să faci de îndată ce ai început activitatea ca instructor de fitness și antrenor personal. Primul lucru, trebuie să-ți setezi obiectivele pentru 6 luni, 12 luni și 2 ani. Setează-ți obiectivele cu privire la activitatea ta. De exemplu, ca antrenor personal, poate fi aprofundarea segmentului ales. Ce înseamnă asta? De exemplu, dacă te-ai specializat pe partea de pierdere în greutate, mergi în continuare pe această nișă și acest segment, deoarece la început poate nu vei avea foarte mulți clienți din primele zile, dar pe parcurs te vei specializa și vor veni clienți exact pe această direcție. Nu încerca să antrenezi de toți și de toate, doar ca să ai clienți, încearcă să mergi pe segmentul și pe nișa ta. Asta este o mare problemă în majoritatea sălilor de fitness. Fiecare încearcă să antreneze pe orice, numai ca să aibă clienți, pe orice segment, pe orice nișă, ceea ce este greșit. Sfatul meu, dezvoltă-te în direcția respectivă, caută cursuri, caută materiale, poți să-ți iei un mentor care să te ajute în acea direcție, să te ajute să te dezvolți în direcția respectivă. Este foarte important să ții de acele obiective, obiectivele mari, împarte-le în obiective mai mici, pe care să le pui în aplicare zi de zi și, bineînțeles, este foarte important să fii constant, să practici și să aplici fiecare lucru zi de zi. Nu este, să spun așa, în domeniul acesta, nu cred că este vreo zi în care să ai neapărat pauză. Trebuie să te dezvolți și să aplici continuu. Asta te va face mai bun și asta va face diferența în sală între tine și ceilalți antrenori. Totodată, sunt anumite lucruri pe care trebuie să le ții din aproape în aproape încă de la început. De exemplu, odată ce ai clienții, trebuie să ții o dată de clienți, la modul că trebuie să le măsori și să fii atent pe rezultatele și ceea ce vor ei să atingă și totodată să fii conștient și de progresul tău în sală, deoarece dacă tu nu vei avea un progres pozitiv, cu siguranță nu vei mai avea clienți sau pur și simplu nu vei mai putea lucra la acea sală din cauza că managerul sau cine conduce acea sală vede că nu ești un pilon bun în sală și atunci preferă să aducă pe altcineva care are rezultate. De asta trebuie să mergi mână-mână odată cu clienții, ca să spun așa, să ai rezultate cu clienții și să ai clienți și al doilea lucru să ai tu rezultate ca om, să te dezvolți continuu. Cam atât pentru început, ține aproape deoarece vor urma mai multe clipuri în care îți voi spune pas cu pas ce să faci mai departe și cum să ai succes în activitatea ta ca antrenor. Mersi!